atunci când va fi valid. Și acum, înainte de finala octagonului, vom urmări un super fight, o super luptă între Vitali Akramenko, pe care îl aveți acum în imagine, un bielorus cunoscut în circuitul K1 din Europa și marea speranță a artelor marțiale din Europa, urmașul lui Boniaschi, cum este denumit adversarul lui Akramenko, olandezul Badr Hari. Doar 20 de ani are acest Badr Hari. Are o singură înfrângere în carieră la Ignashov, pe care îl pomeneai mai devreme. Este antrenat de celebrul Tom Herring. Herring spunea că Badr este cel mai talentat tânăr luptător pe care l-a antrenat vreodată, și asta în condițiile în care prin mâinile sale au trecut luptători precum Erz, Branko Cicatic sau Lloyd Van Damme. Este considerat capabil să câștige circuitul K1 în sezonul următor, pentru că acum este cam târziu pentru el să intre în circuit. Repet, Badr Hari are doar 20 de ani, 1,97 m și 95 de kilograme, este sportivul cu short alb. Super combinație braț-picior pentru Hari, răspătită cu aplauze de milanezii prezenți în Mazda Palace. Akramenko este luptătorul care în sezonul trecut a participat și el la octagon în piramide și a fost învins în finală de către suedezul Jörgen Krutt. A ratat Hari o lovitură circulară înaltă și l-a penalizat Akramenko cu un low kick pe coapsă. Mai mult spre fes a fost acea lovitură și au savurat doamnele din sală pliciul de pe corpul olandezului. Parcă are ceva din stilul lui Boniaschi acest Badr Hari. De fapt, toți olandezii prezenți în circuitul K1 sunt bine făcuți și foarte tehnici și spectaculoși. Nu se dezminte nici acest tânăr de 20 de ani, Badr Hari. L-a blocat aici Akramenko. Acea lovitură de genunchi a lui Boniaschi a încercat-o și Hari aici, însă a blocat din nou Vitali Akramenko. A ieșit bine din colț Akramenko, a punctat apoi cu directa de stânga și sfârșit de prima repriză în super lupta dintre Hari și Akramenko. Asaltul lui Badr Hari, dificultatea Akramenko pe aceste reluări. Porecla lui Badr Hari este Cobra. Locuiește în Alkmaar. Echipa care a făcut furori în acest sezon în Cupa UEFA. Echipa de fotbal a făcut o treabă nemaipomenită. La seconda ripresa,
Foarte mobil, foarte elastic, acest Badr Hari. Elegant în luptă. Pe ce însă să fie capsat aici de lovitura lui Akramenko. Akramenko a pierdut anul trecut finala octagonului fața lui Jorgen Krut, după ce îi bătuse pe Ante Varnița și pe Freddy Camayo. De dreapta bun pentru Hari, dar reușește Akramenko să-l întoarcă pe olandez. Akramenko putea să participe și în acest sezon la piramidala milaneză, însă a fost învins într-un turneu preliminar chiar de către Toni Bregori și a fost invitat până la urmă să participe și el aici în această partidă demonstrativă, cum sunt aceste super fight-uri, dar deloc amicale între cei doi luptători, Akramenko, Short Vishiniu și Badr Hari. Low kick al lui Akramenko, stângă la corp a lui Hari. Încearcă să-și impună dominarea Badr Hari, o serie de lovituri la care Akramenko, bielorusul din Minsk, n-a avut replică. Aruncă acum o dreaptă în garda lui Hari, lovitură la corp a olandezului. A încercat directă peste braț Hari, multe lovituri în gol pentru tânărul olandez. A încercat acum lovitura lui Boniaschi, a ratat-o și pe aceasta și același scenariu pentru partidă. Atacă în permanență Hari și Akramenko se odihnește în colțul ringului și este într-o defensivă destul de constructivă. Repriză dominată de olandez. A fost permanență peste Akramenko. Iată-l pe Akramenko cum se retrage, aici încasează și încearcă să-l trimită în colț pe Badr Hari. A căzut din puterea propriei lovituri aici olandezul. Iată ce bine a stat în gardă și acum lovește la corp. Dominat Akramenko, întoarce cu spatele bielorusul în vădită dificultate, serii năpraznice de lovituri. Akramenko are puterea să zâmbească, mai încasează încă o stângă, nu poate să țină garda, iarăși se întoarce cu spatele bielorusul și refuză lupta. A călărit puțin Hari pe Akramenko în colț. A fost un moment în care parcă a spus din priviri înaintea acestei faze că numai atât poți. A arătat foarte multe lovituri Hari, însă iată acum un high kick în fața lui Akramenko.
Acum, la numai 20 de ani, să te bați într-un asemenea stil este un mare câștig. Oponentul lui Hari Akramenko are deja 28 de ani și pare că este în dificultate, cum se întâmplă și aici, și două croșee dublate de un low kick pentru Hari, care pare un luptător aproape perfect la această vârstă fragedă. A încasat și el aici și un croșeu de dreapta, se mai supără și bielorusul. Mă întreb cum de mai în stare să zâmbească Akramenko după lovitura asta năprasnică pe care a încasat-o. Ce dreaptă i-a aruncat olandezul. Akramenko a stat la vestiare cu Stinov și probabil să fi încălzit cu colegul său. I-o fi tras Stinov câteva croșee și față de ce primește de la Hari nu mai are însemnătate, dar mai sunt câteva zeci de secunde din acest super fight între Hari, șort alb, și Akramenko. Partidă spectaculoasă, a încercat și Akramenko o lovitură din întoarcere, dar cu viteza a doua. Urmează final la octagonului milanez din 2005 dintre Alexander Ustinov și Freddy Camayo, francezul care l-a învins în semifinale pe Ionuț Iftimoaie. Superbă lovitură a încercat Badr Hari pe această ultimă reluare. Decizie fără dubii favorabilă olandezului, considerat urmașul lui Boniaschi în K1.